Bună dimineața, sunt Tatiana Andrieș și astăzi dimineața ne vom juca un pic cu pamblica, cu pamblica de mătase, din care vom învăța să facem floricele. La început știu că vi se va părea greu, însă veți vedea că de fapt este modul cel mai ușor în care putem face astfel de floricele. Cu aceste floricele puteți decora anumite aranjamente pe care le faceți dumneavoastră sau în măsură mai micuță, cum vă voi arăta, le puteți face cadou de 8 martie, de 1 martie, pentru mărțișor. Pentru a lucra aceste frumoase floricele vom avea nevoie de pamblica de mătase. Eu voi folosi de această dată culoarea roșie, pamblica cu lățime de 4 cm sau 3,8 cm, depinde cum găsiți dumneavoastră, și pamblica cu lățime de 2 cm și jumătate. Apoi vom folosi pamblica culoare verde cu lărgimea de 4 cm. Vom avea nevoie, bineînțeles, de floricele dintre acestea, pe care cu siguranță le găsiți în jumbo sau în alte magazine de mercerii. În caz că nu găsiți acestea, puteți folosi mărgeluțe pentru a crea mijlocul floricelei. Apoi vom avea nevoie de brichetă, vom avea nevoie de foarfece, vom avea nevoie de un pic de lipici lichid, foarte puțin, vom avea nevoie de bolduri, de una coață și, nu în ultimul rând, vom avea nevoie de pensetă. Apoi, partea cea mai importantă, în afara pamblicii, este un cartonaș, un carton care va avea o lungime de 4 cm, după cum vedeți, și o lățime de 2 cm. Aceasta ne va servi ca pilot pentru a crea floricica pe care vă voi prezenta imediat modul în care se lucrează. Voi începe cu partea din mijloc. Voi începe cu partea din mijloc folosind pamblica cu lățimea de 2 cm și jumătate. Voi lua pamblica și cu foarfecul voi tăia în felul acesta un colț, voi tăia pamblicuța. Apoi cu bricheta voi trece foarte ușor pentru a sigila țesutul, să știți că altfel se va desface. Și acum vom începe lucrul propriu zis. Pentru că este pamblicuța îngustă, cea de 2 cm jumătate, noi vom pune aici cartonașul cu lățimea de 2 cm. De aceea am măsurat, am făcut măsurile standard. În momentul în care îl vom pune aici, vedeți, începând din colțul unde am terminat de tăiat triunghiul, vom lua pamblica și o vom îndoi în felul acesta de desubt. Practic vom crea un nou triunghi. Apoi cu boldul vom opri materialul și vom continua. Vom pune din nou cartonașul, vom îndoi din nou pamblicuța, creând de desubt acel triunghi, vom opri cu boldul, cu acul de siguranță, cum doriți să-i spuneți, voi continua. Voi face acest
aceste mișcări de 8 ori. Deci vom avea nevoie de 8 pace de siguranță, de 8 bolduri. Am văzut cu mare plăcere că, dacă nu mă înșel, dacă nu greșesc, doamna Tudorică lucrează și ea floricele în pamblică. Am văzut la ea lucrări. Sunt sigură că este ea, doamna Doina Tudorică. În caz că greșesc, vă rog să mă scuzați. Am văzut că lucrează floricele din pamblică de satin. Și îmi face mare plăcere de a vă prezenta modul în care putem realiza aceste flori, așa cum vă spuneam, și acesta este un tutorial pentru doamnele începătoare care ar dori să se lanseze și în acest tip de lucru. Și de aceea începem cu ceea ce este mai ușor. Eu am avut foarte mult succes cu astfel de floricele. Pot să vă spun că în anii trecuți am avut foarte multe comenzi cu aranjamente făcute cu acest tip de flori. Deci până acum să vedem câte am făcut. Avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acum vom face pentru a 8-a oară aceeași mișcare. Deci vom crea triunghiul și vom opri cu acul de siguranță. În momentul în care am ajuns aici cu foarfecul, vom tăia această parte și o vom lăsa în felul acesta. Acum vom continua partea cea mai importantă. Vom da formă florii. Vom lua acul cu ață și începând de aici, din acest colț, vom începe să coasem. Vom înseira practic lucrarea în felul acesta. Nu este nimic greu. Vom continua aici cu atenție, pentru că va trebui să prindem cele două părți de material. În momentul în care am ajuns aici, vom scoate acul de siguranță, pentru că nu ne este necesar. Vom trage firul cu atenție să nu încălcim și vom continua să coasem. Vom coase în felul acesta până când vom ajunge la capătul rândului. Vă spun că diferite tipuri de flori se pot face și cu hârtie creponată. Eu încă nu am încercat această tehnică de a lucra în hârtie creponată, dar nu se știe, pe viitor poate voi încerca și aceasta dacă voi găsi aici materialele necesare.
mi-a făcut foarte mare plăcere, vorbind ieri seară cu o foarte bună prietena mea, prietena din copilărie, să aflu că lucrează floricele în hârtie creponată. Mi-a trimis de fapt și fotografii. În felul acesta o salut pe Coca și mi-a plăcut foarte mult ceea ce ea lucrează. Acum ea este un pic mai timidă și nu a vrut să pună pe pagina grupului nostru ceea ce a reușit, aranjamentele pe care le-a făcut până acum, pentru că spune că este încă începătoare, că nu sunt perfecte. Însă eu cu siguranță cred că va face, mai ales acasă în România, va face stradă cu acest tip de lucrări dacă va continua. În timp ce vă povestesc toate acestea, eu continui să lucrez, vedeți, pământ să îi la tot până când vom ajunge la capătul acestui rând. Pe măsură ce lucrăm, putem să tragem un pic firul, nu se întâmplă nimic. Vreau să vă spun că întotdeauna sunt foarte multe lucruri noi de învățat. Întotdeauna cine iubește frumosul găsește un nou mod să exprime ceea ce simte, pentru că în a crea practic exprimăm simțămintele noastre, voia de a pune în evidență părțile bune pe care le avem, frumusețea din interiorul corpului nostru, și de aceea îmi face, uitați, vedeți, dacă suntem atente, nu se întâmplă ceea ce s-a întâmplat la mine acum. Dar eu vorbind cu dumneavoastră, m-am distrat un pic. Și dar am reparat ceea ce am greșit. Voi continua. Și așa cum vă spuneam, lucrând, punem în valoare partea artistică, partea frumoasă pe care fiecare dintre noi o are în interiorul său. Eu în fiecare lucru pe care îl execut pun iubire, pun pasiune. De fiecare dată când încep câte ceva, sunt foarte preocupată, pentru că vreau ca ceea ce fac să iasă frumos. Pe măsură ce lucrez, așa cum vă spuneam, îmi vin diferite idei, în felul acesta stau experimentând chiar și mă relaxează, dau frâu liber imaginației. Așa cum știți, și pentru mine a lucra este un hobby, nu este, deci nu-mi câștig existența din aceasta. Este un mod în care ocupar-mi un pic timpul liber pe care l-am, într-un mod plăcut, într-un mod în care mă pot relaxa. Și de aceea vă recomand să încercați și acest tip de lucrare în pamblică, pentru că veți vedea că oricât de obosite ați fi sau oricât de multe griji, gânduri negative aveți,
lucrul vă va destinde, vă va ajuta să vă bucurați ochiul de frumusețea lucrărilor pe care le executați și, bineînțeles, veți fi foarte mândre a arăta celor din jur lucrurile de care sunteți în stare să le creați singure, să le lucrați, să le faceți cadouri. Sunt lucruri deosebite, așa cam cum și cu croșetul, cu andreilele se pot executa lucrări foarte frumoase, deosebite. În felul acesta și cu pamblica putem realiza ceea ce nici măcar nu vă gândiți. Am ajuns la capăt, vorbind încet, încet, am ajuns la capăt. Aici ce se întâmplă? Vom face în felul următor. Vom prinde acest colț de pamblică, vedeți, care mi-a rămas, și îl voi tăia. După ce l-am tăiat, cu bricheta îl voi sigila. Voi fi un pic atentă să nu mă ard, dar mai ales să nu ard materialul. Pentru cine încearcă pentru prima dată, să știți că este posibil și să greșiți. Acum ce voi face? Încet, încet voi trage firul, vedeți, în felul acesta, și trăgând firul până la capăt, fără nicio frică, creăm floarea propriu-zisă. Acum, cu acul, voi intra aici, la început, unde am început să cos. Deci, prima parte. Așa. Iar acum voi trage din nou firul, pentru a închide bine. Pun floarea în două, nu se întâmplă nimic dacă o strângem în felul acesta, și cu acul vom închide, se face un nod sau două, depinde, punem două pentru a da mai multă siguranță lucrării. Iar acum vom scurta firul, întoarcem floricica și o aranjăm un pic în felul acesta. Uitați-vă cât de frumusită este. Dacă doriți, o puteți lăsa în acest mod, adăugând în mijloc fie mărgeluțe, fie o floricică, aceea este prea mare pentru aceasta. Dar uitați-vă. Vedeți cât de frumos arată? Acum voi continua să vă arăt modul în care lucrăm partea mare a florii. Pentru aceasta voi folosi pamblica, așa cum vă spuneam, cu lărgimea de 4 cm sau 3 cm, 3,8 cm, depinde cum găsiți, depinde de unde o cumpărați. La fel ca și cu cealaltă, voi tăia colțul, voi da colțul, mă rog. Așa, scuzați-mă dacă fac câte o glumă. Voi sigila din nou, iar acum vă rog să mă scuzați, iar acum voi pune cartonașul cu partea care are lungimea de 4 cm și voi proceda în același fel.
voi crea aceste triunghiuri pe care apoi le voi opri cu acul de siguranță și voi continua punând din nou cartonașul. Vedeți, aceasta este măsura standard, să spunem așa, și din nou vom crea de 8 ori aceste triunghiuri. Deci la capătul rândului, când vom ajunge, vom avea un număr de 8 astfel de triunghiuri, 8 bolduri, cum le spun eu. Am făcut deja 3. Pe măsură ce va trece timpul, vă voi arăta și alte modele, tot așa, cele mai simple. Bineînțeles, sper foarte mult să vă placă. Deci avem 2, 3, 4, 5, 6. Iar acum voi face ultimul al 8-lea. Sper că vedeți bine ceea ce fac, pentru că eu sunt în fața camerei, însă nu-mi dau seama dacă se vede totul cum trebuie. Acum vom da cartonașul deoparte, pentru că nu ne mai este necesar. Și exact ca la prima floricică, la prima parte a florii, voi tăia materialul, vedeți, în forma asta. Vom da deoparte și, bineînțeles, începând de aici, de la capăt, din nou vom coase totul. Eu voi pune ața în ac acum și vom începe din nou să lucrăm. Vom începe din nou să lucrăm. Așa cum vă spuneam, m-am oprit pentru că am pus ața în ac. Nu punem firul cu care coasem prea lung, pentru că riscăm să facă noduri. În momentul în care va forma noduri, nu vom reuși să dăm formă florii. De aceea este nevoie ca firul să fie scurt și să putem lucra liniștite cu acest fir. Deci exact ca la prima parte a florii, voi începe să cos pe margine, cum coase, în felul acesta. Și bineînțeles, exact ca la prima floricică, pe măsură ce înaintăm, vom înlătura acele de siguranță. Și voi fi atent aici, pentru că altfel nu se formează nodul. De aceea spuneam că firul trebuie să fie cât mai scurt posibil, să reușim să lucrăm fără să avem anumite probleme. Pentru că creând un nod, ne împiedică să tragem firul. Și bineînțeles că atunci floarea nu va mai prinde forma de care
este nevoie să o aibă. Concentrându-l acesta încet, încet, până când vom ajunge la capătul rândului. Acum, la prima parte, v-am arătat exact cum se lucrează. Vă voi lăsa să lucrați singure. Așa, eu voi opri camera și ne vom întâlni când vom ajunge la capăt. Încet, încet am ajuns și la capătul acestui rând. Acum, exact ca la cealaltă floricică, vom tăia acest colț care este în plus. Și vom sigila exact ca la cealaltă, cu bricheta, cum se dă țesutul, pentru că astfel suntem sigure că nu se desface. Și din nou vom face aceeași procedură. Deci vom prinde firul de ață și vom trage. Fiind cusut bine, bineînțeles, floarea nu se desface, va prinde formă singură, trăgând firul. Acum voi intra aici, de unde am pornit, și voi închide cu coață, trage firul, pun floarea două. Iar aici voi coase. Se face două noduri. Curtez firul de ață. Uitați-vă, și cea de-a doua floricică este gata. O vom aranja în felul acesta. Acum, în momentul în care le vom suprapune, vedeți, vom crea floarea propriu-zisă. Voi face floarea, voi pune lipiciul lichid. Eu folosesc foarte mult în lucrările mele lipiciul lichid. Voi pune de jur împrejur. Nu foarte mult, pentru că se lipește foarte, foarte ușor și apoi materialul este gros, foarte ușor se poate lipi. Și vom fixa floricica mai mică aici deasupra. Vom ține apăsat în felul acesta. Și uitați-vă că am făcut această mică frumusețe. Acum voi pune partea centrală. Nu știu la care să mă decid. Cred că mă voi decide la această roșie, pentru că îmi place mai mult cum aspectul pe care îl dă florii noastre. În cazul în care nu aveți acest tip de floricele, puteți folosi mărgeluțe. Deci lipi mărgeluțe și astfel
rezolvăm probleme. După ce am pus lipițul, voi introduce aici floricica. Și bineînțeles că o voi aranja în modul în care îmi place. Și uitați-vă ce frumusețe am făcut până acum. Vom continua prin a face și frunze acestei flori. Pentru frunze, așa cum vă spuneam la început, vom avea nevoie de panglica de mătase de culoare verde. Procedura este un pic mai greoaie aici. Vă rog să nu vă speriați. Este nevoie de un pic de atenție. Voi lua panglica, așa cum vă spuneam, are o lățime de 4 sau de 3,8 cm în funcție de ceea ce găsiți dumneavoastră. O voi pune în două. Vedem. Deci pusă în două, are o lungime de 6 cm și jumătate. Acum voi tăia, voi scurta de aici. Deci în total va fi nevoie de 13 cm de panglică pentru a face frunza. Pentru că acum vom face frunzulița. Pentru a da stabilitate, mă voi folosi din nou de acele de siguranță. Este foarte ușor de poate aruneca foarte ușor. Așa, deci am oprit exact în locul corect. Acum voi lua farfecul și voi tăia de-a lungul. Voi tăia în mod orizontal, vedeți, felul acesta. Surplusul vom da deoparte, iar acum vom lua pențeta și vom prinde cele două părți de material. Vedeți? Lăsând așa o mică distanță și voi începe să sigilez cu bricheta. Se lipește imediat. Se merge mai departe. Am grijă să păstrez mereu linia. Ajunge până în capăt, pot întoarce lucrul, nu este nicio problemă. Vedeți? De aceea avem nevoie de brichetă pentru a fixa materialul și a reuși să-l lipim. Acum voi scoate boldul de care nu mai am nevoie.
În felul acesta am lucrat o frunză, vedeți? Bineînțeles, o vom lipi pe floricica pe care abia am creat-o. Voi pune la început un pic de lipit aici în interior și o voi lipi în felul acesta. Apoi voi pune și aici un pic de lipit. Să-l închid repede, de altfel fuge, și voi aplica frunzulița de desubt. Uitați-vă. Voi ține un pic apăsat. Acum voi face o nouă frunză, pentru a acest fel dumneavoastră veți vedea mai bine modul în care se execută. Așa cum vă spuneam, vom tăia în jur de 13 cm de panglică. Pune un ac de siguranță aici, pentru că îi vom da stabilitate, iar apoi voi tăia din nou ca și prima dată. Deci în felul acesta. Eu acum lucrez încet pentru ca dumneavoastră să puteți vedea exact modul în care se execută manualitatea. Așa. După ce am tăiat, vom începe să sigilăm țesutul. Voi prinde o anumită distanță de aici. Suntem atenți întotdeauna vârfurile să fie prinse în mod corect. Acum voi începe să sigilez cu bricheta. Mergem mai departe. Pentru a ajunge și în acest capăt. Thank you.
partea frumoasă din acest tip de lucrări este că putem foarte ușor retușa anumite mici greșeli. Acum, vedeți, am creat o nouă frunză. Felul acesta vom da un alt aspect florii noastre, o vom lipi din nou ca și pe cealaltă, vom introduce un pic de lipiți, foarte puțin, aici în interiorul frunzei. În felul acesta o vom lipi, vom da formă, un alt pic de lipiți aici, jos, și voi atașa și aceasta a doua frunzuliță aici pe spatele florii, în locul unde doresc. Rezultatul este acesta. Uitați-vă cât de frumos se prezintă. Cu puțină muncă, pentru că să știți că este mult mai ușor decât să lucrăm o floare croșetată. Uitați-vă ce frumusețe obținem. Eu sper să vă placă ceea ce v-am arătat astăzi. Sper că dintre dumneavoastră să încerce să îmbrățișeze și acest tip de artă, acest tip de a crea flori. După cum știți, acum nu vreau să fac reclamă la nimeni, dar să știți că doamnele ruse lucrează foarte mult în tamblică și am văzut niște lucrări minunate, minunate. În mătase lucrează foarte mult doamnele din Turcia, din țările arabe, însă doamnele din Rusia sunt practic de masterclass. Acum așa am făcut ca o paranteză. Vreau să vă mulțumesc pentru atenție, sunt Tatiana Andrieș, vă doresc o zi frumoasă. Astăzi este sâmbătă, este ziua concursului pe pagina grupului. Vă rog foarte mult, dacă v-a plăcut ceea ce v-am arătat astăzi, să dați un like, un share, să distribuiți lucrările mele, să lăsați un comentariu, chiar și dacă este nefavorabil. Eu, așa cum am spus întotdeauna, mi-asum toate criticile. Iar dacă aveți nevoie de a ști ceva suplimentar, nu ezitați să scrieți și eu vă voi răspunde. Nu ezitați să mă contactați. Vă doresc o zi frumoasă, vă îmbrățișez cu drag și sunt Tatiana Andrieș și noi ne vom revedea cât mai curând.